Neața Dani, neața tuturor, vorbim despre vaccinarea obligatorie care se repetă periodic. Alături de mine este Mihaela Niță, medic pediatru. Bună dimineața! Bună dimineața! Ne întreba o mămică care are un copil de 9 luni dacă poate să meargă cu copilul la medicul de familie să-i facă acel vaccin ROR. Ok. Indiferent de vârsta copilului, este important să respectăm schema națională de vaccinare. Am primit foarte multe întrebări din partea părinților. Aștept să treacă nebunia asta și apoi vaccinez. Sau am avut și situații în care părinții îmi spuneau că cadre medicale le recomandau să nu facă vaccinul în perioada asta. Consider că este o atitudine greșită. E normal să ne fie frică, nu am mai trecut prin situația asta, dar să avem o atitudine echilibrată. Vaccinarea este o metodă preventivă pe care o aplicăm ca să ne menținem sănătoși. Luptăm să obținem un vaccin pentru boala COVID-19, dar în același timp ne gândim să amânăm vaccinuri care ne previn apariția unor boli în situație de epidemie în țara noastră, cu morți în cazul copiilor. Și atunci recomandarea dumneavoastră este pentru acei părinți, este să meargă cu copilul să facă vaccinurile obligatorii în această perioadă. Vaccinurile din schema națională, respectăm schema națională de vaccinare, suntem atenți când ieșim cu copilul din casă, unde punem mâna, ne luăm un dezinfectant la noi, nu mergem cu transportul public dacă se poate să folosim altă variantă, mașina personală sau varianta de taxi, sau mergem pe jos dacă este în apropierea noastră cabinetul medicului de familie. Atenție, în sala de așteptare nu venim în contact cu celelalte persoane, mai ales cu cele care pot să aibă simptome respiratorii, respectăm regulile de distanțare socială. Dacă medicul are un cabinet, o cameră specială pentru vaccinare, mergem direct și suntem îndrumați de cadrele medicale direct acolo, vaccinăm copilul, plecăm imediat cu el după monitorizarea cadrelor medicale. Exact, asta era o altă îngrijorare a părinților. Dacă merg cu cel mic la medicul de familie, acolo clar se vor întâlni cu alte persoane cu diferite categorii de risc. Cadrele medicale și medicul de familie trebuie să-și asume o responsabilitate foarte mare în perioada asta. Triajul trebuie să și-l facă. Dacă sunt persoane care au simptome respiratorii, în primul rând vorbește cu medicul de familie telefonic. Nu vine direct în cabinetul medicului de familie ca să îi pună în pericol și pe medic, și pe asistentă, și pe celelalte persoane care așteaptă acolo. Aici este vorba de, tot spunem, responsabilitatea societății, responsabilitatea cetățenilor. Avem un protocol clar, avem simptome respiratorii și suntem într-o situație de risc, am venit în contact cu cineva care a fost confirmat COVID-19 sau venim dintr-o călătorie, nu mergem noi într-o cameră de gardă sau la medicul de familie, sunăm mai întâi, aflăm ce variante sunt și apoi ne deplasăm, dacă este cazul, dacă nu, se apelează la 112 și la serviciile speciale de transport. Pe final, părinții își pot scoate copilul afară din casă? Este recomandat sau nu? Suntem într-un parc, după cum vedeți, nu este niciun copil aici, chiar lângă noi este un loc de joacă. Știu din rețelele de socializare că părinții, mai ales în București, au respectat cu strictețe regulile, inclusiv au ținut copiii în casă 3-5 zile consecutiv. Este foarte greu să ne imaginăm că putem să menținem măsurile acestea săptămâni, luni de zile. Și atunci, eu ce aș recomanda? Să încercăm să ne ducem o viață normală, dar respectând regulile pe care le știm. Am primit întrebări din partea părinților, pot să-mi iau copilul, ținând cont că îl dezinfectez pe mâini, îl iau cu mașina personală, pot să-l duc într-o pădure? Dacă ne asigurăm că toate regulile sunt respectate, eu consider că da, sigur, trebuie să ne gândim și la alte riscuri. Începe sezonul mușcăturilor de căpușă și tot trebuie să fim atenți, dar trebuie să ne adaptăm un pic viața, să avem o viață cât se poate de normală, dar respectând regulile de igienă, de spațiere socială și de izolare față de persoanele din jurul nostru pe cât putem. Mulțumim foarte mult pentru explicații. Răzvan Dani, înapoi la voi. Da, mulțumim tare mult.